Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Începem o nouă săptămână și astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne aduce energia. Luați de aici, vă rog tare mult, informațiile cu care rezonați. Ce nu, lăsați pur și simplu deoparte. Vă reamintesc că această emisiune este atemporală. Indiferent de momentul în care accesați clipul, informațiile de aici pot să rezoneze cu voi sau pot să nu rezoneze cu voi. Timpul nu este liniar, ci relativ. Totul se petrece acum. Este un concept foarte complex, să spunem așa, și este greu de asimilat, însă totul se petrece acum. Vă mulțumesc fiecăruia dintre voi în parte pentru mesaje, pentru sprijin și suport, iar dacă rezonezi cu munca mea și cu aceste emisiuni, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Am văzut în ultima perioadă că din nou, și mi-au semnalat anumiți oameni care mă urmăresc, că din nou YouTube-ul a dezabonat sau că s-a întâmplat vreo eroare, ca să nu dăm vina pe YouTube, prin care ei au fost dezabonați de la mine de la canal. Nu este o funcționalitate pe care eu o am, să dezabonez eu pe cineva care mă urmărește. Sunt erori de la această platformă, știu că nu se trimit notificările în timp util. Vă rog tare mult, dacă aveți plăcerea, dorința și interesul să mă urmăriți, să căutați voi aceste clipuri și dacă observați că ați fost dezabonați și vă doriți în continuare să faceți parte din această comunitate, să vă reabonați. În această săptămână, Marte intră în sfârșit în Leu și va petrece puțin timp aici și ne va ajuta. Corpul fizic, musculatura, voința, bucuria vieții ne va face determinați, motivați, ne aduce motivație. Și tot pe parcursul acestei săptămâni avem parte de un aspect pentru care eu îmi frec mâinile, și anume conjuncția dintre Mercur și Neptun, care se produce în Berbec. Berbecul fiind primul semn al zodiacului, fără să fiu subiectivă, pentru că și eu sunt Berbec, este făclia, scânteia, este intuiția. Cea mai puternică intuiție vine prin acest arhetip al berbecului, pentru că este lansarea, acea acțiune pe care o faci pentru că o simți și nu ți-o poți explica. Mercur înseamnă intelectul, iar Neptun este câmpul cuantic, câmpul de energie. Mercur și Neptun, când se întâlnesc, dau clarvedere, și nu vorbesc despre clarvederea cu care noi am fost învățați, ci vorbesc despre acea intuiție puternică, cuantică, prin care simți, prin toți porii, prin toți atomii, prin fiecare celulă a corpului tău, că poți face ceva nou, că poți face ceva cu viața ta, în direcția pe care ți-o dorești. Clar, viziune. Și sigur că toate acestea au legătură cu subconștientul nostru, de unde se reactivează ceva. Nimic nou nu învățăm în această viață. Totul ne reamintim. Cam asta va face această conjuncție sub voința lui Marte în Leu. Există și o parte tristă în toată această poveste. Oamenii sunt prinși în cutiuță. În cutiuță stăm. Casele noastre au forme pătrate sau dreptunghiulare, în unghiuri de 90 de grade. Va fi benefică această săptămână pentru aceia dintre oamenii care sunt interesați de evoluție sau pentru acei oameni care vor. Pentru că oamenilor nu le place evoluția, ci zona de confort. Așadar, vă sfătuiesc, vă îndrum cu tot dragul și cu cea mai mare bucurie să reflectați, să contemplați și să vă lăsați purtați de intuiția voastră, să vă găsiți motivația de a vă schimba viețile. Sigur că da, dacă asta vă doriți. Mai poate fi o săptămână în care secrete ies la iveală, secrete de natură mistică, conștientizări, epifanii, sau pur și simplu afli în sfârșit niște date ale unei probleme, niște răspunsuri la întrebările pe care le aveai anterior. O săptămână de genul cine nu riscă, nu câștigă. Și despre ce risc vorbim aici? Leul. Leul este în casa a 5-a a astrologiei și dacă folosim sistemul de case egale, Leul este tot una cu casa a 5-a și asta înseamnă în felul următor. Voință, bucuria de a trăi, copii, copilul interior, iubirea, romanța, creativitatea, proiectele tale, ce te motivează, încântarea, dar și riscul. Este o perioadă în care, dacă vrei, poți absolut orice. Și vă mai spun ceva, pentru fiecare boală din corp există o frecvență la care te-ai aliniat în momentul în care s-a activat boala. Pe conflicte emoționale, desigur. Să vedem. Fiecare
provocare medicală are o frecvență care o poate vindeca. Pentru că nimic din ceea ce vedem nu este materie. Totul este frecvență, totul este energie în jurul nostru. Și avem aici numărul 38 și activitatea ta zilnică. Poate fi vorba și despre meticulozitate sau despre zona de confort. Despre faptul că faci ceea ce ai învățat, faci ceea ce știi, fără să îți pui întrebări. De ce? Încearcă să vezi stânga-dreapta. Încearcă să-ți lărgești puțin orizontul. Percepția noastră este programată. Lărgește-ți orizontul, deschideți orizontul și deschideți ochii mari. Poate fi ceva legat de locul de muncă, poate fi o evoluție în acest sens sau poate fi o evoluție care are legătură cu menirea ta, cu sensul tău. Energie masculină. O perioadă în care acțiunea stă la baza succesului tău. Motivația ta, ce te motivează? Poate fi și o evoluție la locul de muncă în cazul în care, să spunem, supervizorul tău, șeful tău, managerul tău este bărbat sau poate fi vorba despre următorul lucru, dacă vrei mai mult, poți și faci sau fă pentru că poți. Și venituri neașteptate. Succesul tău este garantat de acest Marte în Leu. Trebuie doar să crezi că poți, dar să crezi prin toți porii. Să te aliniezi atât de puternic la această energie, încât nimic să nu te țină în loc. Nu există nimic care să te poată opri. Simte evoluția, simte ritmul. Conectarea cu animalele. Poate unii dintre voi ați avut provocări cu animalele în ultima perioadă sau poate lucrați în zona medicinei veterinare sau este vorba despre animalul vostru de putere. Animalele, să știți că nu ar trebui să existe nici ele într-un lanț trofic, ci pur și simplu ar trebui să existe și ele sunt programate și ele sunt, să spunem că alterate la nivel de concepție, nu ar trebui să mănânce nimeni pe nimeni și nici noi pe ele. Iar aici avem echilibru, să te echilibrezi tu pe tine însuți sau însăți, direcție, creștere și etape din viață. Poți depăși o anume etapă din viață, mai ales dacă a existat aici o persoană care mereu te-a atacat, mereu ți-a ordonat, mereu te-a criticat. În acest moment poți trece dincolo de tot ceea ce ai făcut până acum, de barierele condiției tale sau condiționării tale la nivel mental, cognitiv și poți avansa. Venituri neașteptate, surprize sau timp, disponibilitatea cuiva. Își face timp pentru tine, cineva își face timp pentru tine. Sau este o sincronicitate pe axa spațiu și timp. Te poți întâlni cu cineva, dar atunci când ești foarte liniștit. Foarte liniștit. Animalele trăiesc în prezent. Nu există viitor sau trecut pentru ele. Li se face foame, ele trăiesc acum. Zona de relații, plan material și emoțional. M-am trezit cu poftă de viață astăzi, cu durere de cap, dar cu poftă de viață. Dar eu fiind berbec, migrenele m-au însoțit toată viața. Să vedem, pe zona de relații. Uite ce interesant. Schimbarea percepției. Se ia vălul de pe ochi. Pânza. Pânza care te-a însoțit de-a lungul timpului. Prin energie masculină. Vrei să știi ceva? Întreabă. Nu rămâne pasiv pentru că decid alții pentru tine soarta ta, viața ta. Pe de altă parte, este o conștientizare sublimă. Poți să-ți amintești ceva care, sigur că are un impact major în viața ta pentru viitorul tău. Poate fi vorba despre transformarea persoanei cu care locuiești, transformarea partenerului de viață în urma unei discuții, pentru că partenerul tău este blocat în propria percepție. Iar tu acum, purtând această discuție cu el,
poți ajunge la o relație mai stabilă, poți ajunge la un numitor comun, puteți ajunge să vă echilibrați și să intrați în echilibru, în armonie. Marte intră în Leu și în opoziție va fi Pluto și vom avea opoziție Marte-Pluto. Această opoziție este luptă pentru putere. Atenție la oameni din jurul vostru care manipulează, pentru că poate exista și un eveniment de așa natură pe parcursul acestor zile în care cineva îți spune sau îți oferă o informație, dar care este falsă sau care nu-ți servește ție și binelui tău suprem, ci pur și simplu ori spune ceva neverificat, ori nu are o intenție serioasă când vine vorba despre tine și familia ta. Aici, pentru cei care sunteți singuri, este o conștientizare, este o ameliorare, este o puternică conștientizare a nevoii de transformare de la prea multe gânduri la fapte. Dacă vrei să cunoști pe cineva, fă ceva în acest sens. Te liniștești și încetezi să-ți dorești obsesiv Marte și Pluto în opoziție, că vrei o relație. Pur și simplu începi să socializezi cu cei din jur și la un moment dat, atunci când tu ești liniștit pe deplin, vei vedea că lucrurile se aranjează într-o ordine absolut firească și poți întâlni pe cineva. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie în felul următor. Vă place de cineva anume, însă energia ne arată că sunteți două arhetipuri masculine în această discuție. Bărbatul este cel care curtează, el este prădătorul și femeia este cea care primește energia masculină. Dacă sunteți doamne și vă place de cineva anume, faceți doar un semnal, semnalați doar energetic, nu porniți în a curta pe cineva, pentru că se lasă cu mai multă confuzie decât cu o soluționare. Pot fi zile care vă ajută să schimbați radical o situație, pot fi zile în care, pe de o parte, să riscați pentru că nu aveți nimic de pierdut, sau pot fi zile în care îți va fi clar, foarte clar, ceva anume. Până și următoarea idee, pe cine să alegi, pentru că există și această, să spunem, posibilitate aici. Dacă ai de ales între doi oameni, între două lucruri, între două locuri de muncă, te vei convinge ce anume este cel mai bine pentru tine în acest moment. Pajul de cupe. Un pic de energie feminină. Este o discuție foarte promițătoare pe care o aveți ori cu partenerul vostru de viață, ori există un potențial care acum se creează, începe să capete contur în jurul vostru pentru a cunoaște pe cineva, ori există cineva în preajma voastră care vă îndrăgește, care vă place și care caută să-și croiască drum către voi, să vă contacteze, să stea de vorbă cu voi. Pentru alții dintre voi poate fi discuția despre un copil, despre o sarcină, sau poate fi vorba despre ai voștri copii care au un fel de luptă pentru putere cu partenerilor de viață și aici sau de aici să vină frământarea voastră. 8 de cupe este o carte care ne duce fie către 9 de cupe, fie către 2 de cupe. Ori este o aplanare a unui conflict, o împăcare, o remediere a unei situații care v-a stresat, ori este vorba despre a vă îndrepta către ce vă doriți, către a întâlni ceea ce aveți nevoie acum, omul potrivit pentru voi ca rezonanță și vibrație. 7 de bâte, motivația ta, pentru că există un pic de răceală, ori în cupluri, ori te-ai obișnuit prea tare singur și deja nu mai faci diferența între viața pe care o ai acum și cum ar fi dacă ai avea un partener. Poate fi vorba și despre cineva cu care te-ai chinuit să faci anumite lucruri sau te chinui. Ai senzația că lupți tu singur împotriva vântului și în această perioadă poți clarifica acea situație pentru a ști dacă mai consumi energie făcând ceea ce deja faci. 3 de cupe, o săptămână care îți aduce bucurie.
bucurie sau conștientizezi poate că oamenii de care ești înconjurat sunt mai degrabă superficiali sau orientați către rezultate imediate, dar nu prea au planuri pe termen lung. Am găsit o musculiță foarte mică și musculițele în general sunt precum virusii în programe și în aplicații. Deci aveți grijă la informațiile pe care le permiteți în această perioadă sau în cine aveți încredere. Altfel, săptămâna este minunată. Pe zona de plan material se pot rezolva niște lucruri care implică locul vostru de muncă, mai ales cu superiorii, sau se rezolvă ceva ce are legătură cu o autoritate. Acolo unde a existat ambiguitate, tergiversare, unde nu puteați obține un aviz, o ștampilă, unde nu puteați face niște lucruri anume, veți obține acum pentru că vă ghidează cineva. Primiți ajutor din partea unui om care știe cum se fac lucrurile. Pe de altă parte, este un fel de așteptare care ia sfârșit pentru că voi trebuie să faceți un pas înainte, să vă asumați ceva, să vă cereți un drept, dar dintr-o stare de echilibru, să nu amânați niște lucruri pe care le-ați tot amânat. Zece de bâte. O perioadă de amânare care se încheie. Sunteți pe ultima 100 de metri și aproape ați ajuns acolo unde vă doriți. Sau poate vă confruntați cu o rutină foarte apăsătoare și găsiți o altă cale de a eficientiza niște lucruri anume. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie responsabilități prea multe puse în spatele vostru, mai ales pentru contractul de muncă pe care îl aveți semnat sau pentru salariul pe care îl câștigați și puteți discuta despre aceste mici neconcordanțe cu supervisorii, cu managerii voștri pentru a vă regla puțin la nivel salarial. 7 de monede. Dacă nu ceri, nu primești. Iar pentru alții dintre voi energia spune în felul următor. Ai zăbovit prea mult în acest loc sau sub această formă. Este timpul să evoluezi. Este timpul să faci mai mult. Casa a 10-a din astrologie, despre care vorbeam mai devreme, are legătură cu numele și renumele și este fix în opoziție cu casa leului, care este casa a 5-a. Dacă vrei să ai parte de succes sau să-ți atingi menirea în această viață, trebuie să faci apel la intuiția ta, la cine ești tu cu adevărat, nu cine ți s-a spus că ești. Poți mai mult decât crezi tu. Și 6 de monede. Poate pentru unii dintre voi este doar o săptămână în care să faceți ceea ce puteți, pentru că aveți și alte griji și alte responsabilități în afară de locul de muncă. Pentru alții dintre voi este necesar să faceți un pas înapoi și să vedeți ce faceți zilnic, care este fișa postului vostru pentru a putea să vă raportați la activitatea voastră actuală și să știți dacă nu cumva sunteți în pierdere. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre o schimbare care apare pe zona planului financiar, despre niște plăți pe care le-ați obținut cu greu, despre faptul că cineva vă tot amână cu plata sau o promisiune care a rămas la nivel de promisiune, încă nu s-a materializat. Avem inima, iubire, dorință, bucurie, afecțiune, împlinire. Cineva vă ajută să vă îndepliniți o dorință sau să rezolvați un lucru foarte important în această zonă financiară. Pe de altă parte, este următorul aspect. Îți place ceea ce faci? Dacă da, dacă simți că te și împlinește, atunci lucrurile se rezolvă. Dacă nu, mai ai puțin de așteptat sau gândește-te bine. Cu acest nume și cu acest prenume ai doar o viață. Pe ce dai timpul? Iar aici avem o sărbătoare, o celebrare, artificii, pasiune. Faci cu pasiune ceea ce faci, s-ar putea să-ți apară o oportunitate foarte bună care să te împlinească o colaborare, un loc de muncă sau să faci un curs, să faci ceva care te ajută pe tine în evoluția ta
să investești în tine. Este o perioadă în care poți investi în tine, însă atenție la cheltuieli. Încearcă să fii cumpătat. O bucurie este pentru unii dintre voi, ceva neașteptat. La nivel emoțional, luna, cavalerul de monede, temperanța și 3 de monede. Pare că locul vostru de muncă vă stresează pe unii dintre voi puțin sau ceva ce are legătură cu aspectul financiar sau poate cu prietenii, cu mediul. Ce cunoașteți voi, rutina voastră? În rutina voastră vi se spune să vă echilibrați mai mult și să vă odihniți mai mult. Sau poate unii dintre voi sunteți foarte somnoroși și aveți nevoie de niște suplimente care să vă ajute să puteți funcționa în parametrii normali pe parcursul zilei. Seara, ce suplimente se iau seara? Magneziu, din acela special, nu fac recomandări, dar există o formă de magneziu care se poate lua seara și care ajută și la reglarea sistemului nervos, dar și poate ameliora oboseala cronică. De asemenea, cu digestia este important să aveți grijă pentru că aici sunt mici intoleranțe sau alimente care, deși sunt gustoase, vă pot inflama. Încercați să mergeți pe varianta de supe, de mâncăruri și hrană vie care să ajute, să contribuie la flora voastră microbiană, care să ajute, să contribuie la o digestie mai bună, să metabolizați. Pe de altă parte, aflați o veste și respirați ușurați. Veți respira ușurați. Sunt și niște bani pe care unii dintre voi puteți primi, sunt și niște colaborări pe care le puteți începe. Este o săptămână care nu vă scoate din zona de confort, nici nu va aduce vreo provocare majoră. Tot ce vă poate aduce această săptămână este acea mare conștientizare despre care vorbeam. Din nou, pajul de cupe. Poate fi ceva legat de copiii voștri, de insomnii sau de o conștientizare. În sfârșit știu ce îmi place să fac, în sfârșit știu ce vreau. Se întâmplă ceva bun, faceți ceva ce vă doriți. Este o bucurie de copii aici. Lumea aduce o împlinire. Vi se împlinește așadar ori o dorință, ori vă puteți lua liber de la locul de muncă, pentru că avem și sărbătorile, însă în toată lumea serbează același lucru, tocmai de aceea nu le aduc în discuție având un public internațional, dar este și un moment în care puteți lua o hotărâre să începeți niște lucruri noi. Și justiția. La început de lună mai sunt niște planuri care au legătură cu începutul lunii mai sau vă puteți face niște planuri care au legătură cu începutul lunii mai și acestea sunt foarte benefice. Aveți o alegere importantă în față. Extraterestru și 25 de ore de putere, energie pentru 25 de ore. Ce înseamnă acest mesaj? Vitalitate. Aveți nevoie de vitalitate și de energie. Încercați să căutați singuri sau să vă consultați cu specialiști în domeniu în legătură cu ceea ce v-am spus. Magneziu, pentru că ați rămas cumva fără energie și vă veți simți foarte bine ulterior. Și aici avem o mașină care funcționează atât pe combustibil cât și pe energie electrică. Ce înseamnă asta? Că aveți nevoie și de somn, și de echilibru, și de odihnă, dar aici este vorba despre o suprastimulare la nivel de sistem nervos care vine sau care se declanșează în urma folosirii tehnologiei, a telefonului, a tabletei, a statului la televizor, pentru că acea lumină și acele informații vă suprastimulează. Și aveți nevoie să vă reglați în acest sens. Balanța, poate aveți legătură cu balanța, poate aveți legătură cu semnul berbecului, pentru că este foarte puternic aici.
De asemenea, avem foarte puternic semnul Săgetătorului, semnul Racului, semnul Taurului, Capricornul. Desigur, nu sunt doar aceste semne în discuție, nu excludem pe nimeni, însă acestea predomină. Mai avem și Pești ca energie. Voi luați informațiile cu care rezonați. O oră în plus. Aveți o capacitate desăvârșită în această perioadă să câștigați timp. Aveți timp, vi se oferă timp sau veți găsi timp să plecați într-o excursie. Se aranjează lucrurile în așa fel încât să vă vedeți sau să vă revedeți cu cineva drag. Foarte importantă energia și foarte importantă această săptămână, pentru că va pregăti terenul pentru luna mai, în care Saturn își schimbă semnul și avându-i pe Saturn și pe Neptun față în față, vom vorbi la momentul potrivit. Nu este un tranzit care se petrece oricând, ci odată în viață. Așa că aici unii dintre voi vă pregătiți pentru o nouă etapă, pentru ceva nou care se întâmplă odată în viață. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre o provocare, despre o rutină care vă stresează, vreți mai mult, ori în viața voastră, ori în relația voastră, ori de la locul de muncă. Și toate aceste lucruri sunt realizabile. Mai poate fi vorba și despre cineva care vrea în continuare sau mai vrea o șansă. Uite că au ieșit în felul următor. Vulpea, o persoană foarte isteață, dar care își caută propriul interes, sau o persoană falsă. Hai să nu-i spunem falsă, dar cineva care nu este chiar fanul vostru numărul 1. Sau atenție la jocuri pentru putere, să nu vă treziți puși în fața unui fapt împlinit, dar fără toate informațiile de care aveți nevoie. Se poate închide un cerc sau puteți afla niște secrete care, da, pot avea legătură cu loialitatea cuiva sau cu planurile cuiva. Posibilitatea să vă desprindeți de o emisie veche, de un loc de muncă vechi, de o situație veche. Aici este o șansă. Vă caută norocul, vă bate la ușă. Anxietatea aceasta înseamnă în felul următor. Nu vei putea materializa, nu poți obține în acest moment ceea ce îți dorești dacă ești stresat. Pentru că există niște scurgeri de energie. Trebuie să fii puternic, să ai grijă de corpul tău, să fii vitaminizat, să fii energic, să mergi desculți pe pământ, să te odihnești și să nu te mai suprastimulezi prin tehnologie. Posibilitatea să elimini ceva. Aici sunt din nou animalele de companie, ori poate fi vorba despre animale de companie, ori poate fi vorba despre colegii de la locul de muncă, ceva se încheie acolo, se întâmplă niște schimbări, ori este vorba despre un om care vă ajută în sfârșit și vă puteți baza realmente pe sprijinul cuiva care are și experiență de viață, ori este vorba despre ceva discuții cu dușmanii, cu oameni care știți cum sunt, pe care îi știți cum sunt, pe care îi cunoașteți deja, dar care nu au loc de voi, pe care acum îi puteți realmente exclude din viața voastră, nu le mai permiteți să fie în preajma voastră, ori este vorba despre rutina și despre sport, despre mișcare, despre asumarea vieții, responsabilității vieții, o excursie pe care o puteți face, visul. Visul are legătură cu tranzitul despre care am vorbit, conjuncția dintre Neptun și Mercur, care înseamnă vis, înseamnă conectarea la câmpul cuantic, la câmpul de energie și la mentalul colectiv, prin Jupiter în Gemeni, să descarci niște informații de care ai nevoie. Atenție la date, nu vă dați date, atenție la fraudă. Am mai spus, o repet, atenție la datele personale sau descoperiți niște lucruri. Și va fi nevoie să vă sfătuiți cu cineva în acest sens pentru a lua cea mai bună hotărâre, pentru a putea să fiți pe deplin obiectivi. Se anunță o vizită pe care o primiți. Poate fi vorba și despre o poziție geografică, ceva de genul sud-vest, o promisiune, pot fi și niște bani
dar care să vină din vest sau din străinătate, sau niște bani pe care îi puteți face acum pentru că vi se propune, să știți, o afacere sau vi se propune ceva pentru care trebuie să vă dezvoltați, iar pentru alții dintre voi mesajul este următorul. Ai șansa ta. Acum și aici. Nu mâine, nu poi mâine. Acum. Încep și caută informații, nu pierde trenul, nu pierde acest curent evolutiv, pentru că vei avea foarte multe roade de cules. Pentru alții dintre voi, uite, seva vieții. Atenție la limfă. Un masaj limfatic, un drenaj limfatic este oricând binevenit. Sau cineva se anunță să vină în vizită. Și este un moment de bucurie. Așteptați cu bucurie acest lucru. Vă vedeți cu cineva drag. Vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare, mâine cel mai probabil, dacă avem parte de liniște. Să fiți sănătoși, să fiți iubiți și vă mulțumesc pentru vizionare. Pa, pa!